La umbra nucului bătrân, doi tractoriști se cacă. Se șterg cu băștile la cur, le pun în cap și pleacă. Mă căcai în fundul curții, colbi-n ca lămâia, pai și cu șomoioc de paie, mă dată mă ștergea Maria. Cățaua vecinilor mă lătra de zor. Așa striga la Maria, da fă încăța. Dar când mă uitai mai bine să căca și ea, că așa e viața la țară, să știe lumea. Păi că-ți vine câteodată, măi tată, să te caci în ea. Și-a venit vecinii toți, toți vecinii toți, păi ca să vadă în fundul curții doi căcați cu moță. Hai să ne căcăm în ploaie, vântul să ne sufle în cur, iarba să ne scarpine la coaie. Hai să ne căcăm în drum, de s-ar semăna și aia, cum să seamănă păstaia. Ai vedea pe arătură numai capete de sfeclă, și-ai vedea femeile ridicându-și fustele, căutând pe arătură cel mai mare cap de sfeclă. Și-ai vedea și babile ridicându-și poalile, căutând pe arătură creponatul cap de sfeclă.